Ia arată tu cât de veselești ca abetătezi, băiatul. Păi. Păi cășcăm un pirec? Da? Oh, da. Ce zici, băiatul aici? Ia. Uite. Ce, tati, ce zici tu acolo? Ia, tati, hai mai cânti ceva? Ai învățat să cânti în somn? Da. Așa zici tu poezia de anul nou? Da? Te joci cu mânuțelele? Ia, tăticu, hai că eu te ascult. Tu vorbește. Zici ce vrei tu, tăticu. Mai bagi o leacă mânuțele în guriță? O ai fomiță la băiat? Așa, ne mai întindem o leacă și crești mari. Da, tati, hai spune, care e cuvântul? Eu. Ți-a făcut apăs băiatul? Ce serios mai ești, domnule? Vai. De ce ține vesel acolo, mă, tăticu? Ce păpâmție? Ce păpâmție e țițica ta? Ia zi-tu. Ham. Așa, și ne mai întindem o leacă și crește mari, tăticu.